și la tine. A, deci asta e. Da. Eu am măsurat bine. Dar lasă la mine, iau ăla. Să-mi punem un pic mai mult. Mai mult? Nu, că merge. Vai de... și de... Cred că... De la gura lui ăla, cred că le explic alea. Ai de mine, ce fain a ieșit. Deci doar barba. Trebuie desfăcută. Nu, ce zici? Cu iară urzici, a? Da. Urzici și cu tortilla. Da, din tortilla. Mi-ai pus lingură sau furculiță? Cum? Furculiță sau lingură? Lingură. Bine. Pentru tine. Dar dă stricul jos și scutură de un pic. Mâncăm jumătate. Nu, ne căzut mai iarba, am tăiat iarba cu sugeară. Și jumătate mâine îți pui pachet. Pe drum? Da. Tortilla cu urzici ca să duci gata fierte. Numai acolo numai le faci un pic. Hai ce bun a ieșit. Așa-i. Foarte bun. Uite că începem așa încetul cu încetul și totul se poate recicla. Și cel mai important, din nou, cel mai important sunt resturile organice. Da? Gunoiul pute din cauza resturilor organice, fără oxigen. Asta o să simțim și la groapa de gunoi. Da? Am venit să mă filmez. Ce faceți? Uite cât de mult fasole și Și gustă-l. Gustă-l. Frunza? Rădăcina, frunza, ce dorește, dar frunza. Mamă, dar ce bun e. Da. Toată ziua lucrez. No, de câte ori ai smuls tot ce ai pus, hă? Vai, dar am pus într-un an. Ce ai, ia, zi, relatează cu noi. Ce ai pus? Năut. Iar, năut. Năut. Și? A ieșit planta de năut. A ieșit planta foarte frumoasă și după ce a ieșit am început să fac curat și mult planta. Tot! O rămas vreuna? Da. Una. Când am văzut că buruienile alea au să fie frumos ordonați pe rând, am zis, bă, stai puțin, că poate Boreană pe rând la linie. și așa a fost. Da, asta de ce nu le lași aici? Lasă-le aici, Da, serios. nu o să iasă prea multe, lasă că le mai Da, pui. nimica, dă că le întindem Ce aici. fasole? Da. Am pus foarte multă, nu. N-avem multă. Oh, N-avem multă. Adună și taci. O să iasă, adună și taci. nu, domnule, și taci. Mai bine stăteam sus, că am altceva de făcut, să adun masele. Ce ai de făcut să-ți ia zi? Păi aveam. Ce aveai? Nu știu la câte îs. Acum Nu mai am. știi, nu mai știi, acum Nu nu mai mai știu ai. câte am, da. Acum nu mai știi. Nu vine pe moment, trebuie să mă Nu gândesc. te... Mai bine vii tu încoace. Da. De ce nu pot să vii încolo? Păi vin, dar că vin aici de chestii de făcut. Bine.
Cât îți mă ha. Unde poți să arunc cartonul? Unde Cartonul... zici? Aruncă la gunoi. E acolo ăla negru. Unul negru. Facem mult timp și... Eu de-aia aș face. Da, Așa vrea. trebuie să faci afară și trebuie să ai... Da. Da, ne-am schimbat. Aici. Te schimbai că... Ne-am schimbat. Video ăla. Cine ți l-a făcut? L-am primit, un prieten. Foarte fain. Da. Și fix. Pică și mâncarea asta după Da. bărica în pădure. Da. Hai că vreau acum. Nu se pun aici. Ce faci aici? Uite, ceapa asta care nu mai se poate mânca. Cum ți se pare sapa? Foarte faină pentru tăiat, vezi? Și cu colțul poți face bine. Am văzut un video că asta, dacă o pui înapoi, se face ceapă. Le poți folosi la mâncare, frunzele. Știu. Foarte bine le merge. Mi-a rămas, nu mai știu ce să fac cu el. Las că-l pun. Și acolo, nu știu dacă iese, le mai auzi din când în când. Cimbru și E vinete? cimbru, vinete aici, nu e și nimic. Și acolo limba mielului. Să verifici asta mereu, că uite, nu stă întotdeauna trebuie făcut. Exact. Nu mai am nimic. Bă, iară e unul. Nu. Da. Dar poți să faci cada din lut, care nu te mai costă nimic. Și dacă e singură, faci o cadă pentru o persoană, dacă sunteți doi, poți să faci pentru două persoane. Deci poți să-ți personalizezi cada, chiuveta, baia. La casa asta o să mă arăt niște poze. Nu sunt omul pozelor, dar am zis că totuși merită un pic atâta efortul să vedeți despre ce vorbim. Există rar. Dar poate exagerez, dar pentru mine câteodată mă gândesc la o casă din bucătărie și nu vine sub picioarele părintelui, deci se simte în siguranță. Și este o soluție bună în cazul acesta. Dar când nu ai copii de genul, nu prea ai de ce să faci cu etaj. Pentru că dacă nu ai copii sau ai numai unul sau e mai mare, de obicei când sunt mai mari nu mai stau cu părinții.